multă lume mă întreabă, păi ce, inflația scade, e de bine. Da, dacă inflația scade sub 2%, e de rău. Ca să înțelegeți asta, deoarece nu mai este creștere în economie. Inflația negativă e mai nasoală decât inflația peste 2%, luând-o așa. Și China deja îți dă un sentiment că ai putea să vezi o scădere pe inflație sub 2% pe termen lung. Și atunci ai putea avea o problemă. Cum au japonezii, uite-te la economia Japoniei. Au mai făcut aia ceva? Nu, e Nikkei, va mama lui. Dacă te uiți la bursa din Japonia, va mama lui fix din perspectiva asta, că au avut inflație negativă și au ținut ratele la negativ. Am zis că fac un video pe tema asta, dar n-am avut timp pe partea asta de dezinflație, care v-am zis că aia va fi de fapt mai nasoală decât inflația pe care am avut, dar momentan rămânem aici în realitate, în zona asta din prezent. Acum cred că problema este bounce-ul pe inflație, care poate să meargă în 5%, poate să meargă în 6%, nu știm exact, poate să oprească în 4%. Vedem, problema e că nici Jerome nu știe și ne-a zis asta data trecută. Nu, ne uităm de la ședință la ședință, nu știm mai mult decât știm noi. El e șocat momentan că stau lucrurile încă destul de pozitiv și nu avem șomajul peste 4%. Și de asta ține ridicate dobânzile, deoarece știe istoria. N-are cum să treacă peste momentul ăsta fără a face o mică recesiune sau măcar niște probleme, ceva să crape acolo. N-ai cum, deoarece ai lăsat dezechilibre majore în momentul când ai ridicat dobânzile de referință. Majore le-ai lăsat atunci. Ca de fiecare dată în istorie. Ok? Luați istoria, că ea puteți învăța mai multe despre ele. Asta nu înseamnă că se repete la fel. Nu? Nu înseamnă că se repete la fel. Vezi? Istoria zice că ai putea să vezi într-un an, 2 recesiune, 3, cine știe. Ea nu se repete la fel. Trebuie să ai bifezi faptul că inflația s-a făcut bounce după ce ai avut o cădere, am bifat-o? Încă nu. Nu, urmează să o bifăm. Șomajul peste 4% bifat? Nu-i bifat. Nu e o gestiune. Ai earnings-urile de la companii care suferă? Încă nu, dar pare că Apple îți dă acolo ceva, un sentiment că ai putea să vezi o scădere pe partea de earnings-uri, pe partea de venit în următorul trimestru, în Q3, că de asta și Apple s-a dus în jos. Ok? Deci asta pare că ușor mergem pe drumul ăla, dar încă nu suntem acolo. Dacă nu l-ai încă bifat, n-ai cum să zici, acum e momentul de recesiune. Încă nu-i bifat nici trecerea la pozitiv între 10, obligațiunea de 10 de yield și cea de 2. Încă nu-s bifate asta, adică trebuie să ai niște chestii pe care trebuie să le bifezi, cum v-am mai zis. Orice auziți, încercați să vedeți, ok, care-s pași? Care-s pași? Că tu poți zici orice. Care-s pași? Asta mă interesează. La fel și în trading, vezi, spun că faci trade, care-s pași? Ce execuți tu? Ai asta, ok, trade-ul ăsta, ce execuți tu pe trade-ul ăsta ca să ajungi acolo? Cum ai vedea piața cu o inflație de minus 0,5? Exact economia Japoniei. Uite-te cum a performat economia Japoniei, că toți au ieșit din economia japoneză și s-au dus în economia SUA. Nu? Că acolo sunt toți japonezi în momentul de față și de asta nu performează nimic în Japonia de peste 10-20 de ani. Nimic! O inflație de genul ăla e distrugere masivă economică, să zicem așa, pe partea asta și investitorii își aleg în alte părți. Dar Japonia e mică, dacă s-ar întâmpla asta în SUA ar fi mai nasol pe zona asta. Adus acum avem inflație în Japonia. Avem inflație în Japonia, ceea ce am explicat și pe Twitter, partea asta cu Japonia și de ce este important și de ce de acolo de fapt a plecat o primă corecție pe bursa americană. Intrați, doar ce aceste lucruri nu le găsiți peste tot și eu stau multe ore ca să pot să ajung la un rezultat pe aceste analize. Bun, e all-time high Nikkei. Hai să ne uităm. Poate ne uităm un pic mai târziu. Economia în general, companiile japoneze, la asta mă referam, n-au performat prea bine. Hai să ne găsim aici. Bun. Bun. Da, dar uite-te aici ce s-a întâmplat. E all-time high, dar uite, ți arăt imediat. Okay? Îți arăt imediat ce s-a întâmplat. Din 90, ăsta n-a mai pupat all-time high. Asta s-a întâmplat cu inflație sub 2%. Asta s-a întâmplat. Ok? Se numește stagflation. Se numește stagnare economică. Asta s-a întâmplat până aici. Deci ăsta a rulat sub all-time high din 89 de la Revoluție. Dar abia aici a prins un pic contur. Nici măcar aici nu făcuse, undeva în februarie 2021. Aici de-abia ți-a făcut, nici măcar acum nu ți-a făcut all-time high. Nici măcar acum nu ți-a făcut all-time high. Hai să punem aici, să vedem unde este all-time high-ul pe Nikkei. Ia să vedem. Bam, aici. 3882. Nici măcar acum nu este peste all-time high. Da? Deci dacă investeai aici, să zicem, în 89 în economia japoneză, asta. Ok? Asta. Nu mai pupai all-time high. Nu mai pupai all-time high. Spre deosebire de SPX. Aici nu știu dacă face nici acum. Ar putea avea o șansă dacă cumva vin dobânzile la pozitiv și ai putea să vezi măcar o mică inflație aici. Hai să vedem SPX.
și oricum inflația la ei a fost scăzută spre 0% o lungă perioadă, de-abia aici a prins un pic contur. Dar uitându-ne la SPX, SPX aici, altceva, ok? Altceva. De când e graficul ăsta? Din 2009 de-abia. Hai să luăm pe ăla din trecut. Din trecut. De ce o inflație sub 2% este nasoală? Păi te uiți la Nikkei și o să-ți spună toată povestea. SPX-ul asta a făcut. Între timp din 89, da, de hai vedem unde este 89. 89 este aici. Ok, auzim câte all-time high-uri a făcut din 89. Deci aici este 89, în regiunea asta, ok? De jos, poți să zici zona asta. Iau, din 89, all-time high, peste all-time high, peste all-time high, peste all-time high, peste all-time high și aici. Ok? Asta e diferența între Nikkei și S&P 500 și de ce o inflație sub 2% este nasoală. Distruge toată creșterea economică. Ok? Distruge companiile care fac profit. Distruge tot. Ok? N-ai vrea asta. Dacă vedem inflație sub 2% pe perioadă mai lungă în SUA, s-a terminat. S-a terminat cu bursa americană, s-a terminat cu asta, ok? S-a terminat cu ce vedeți aici, deoarece inflația știm foarte bine că duce la creștere economică, 2%, 3%. Dacă ai mai mult, atunci este problema. Dacă o ai sub control la 2%, 1,5, 2,53 în zona respectivă, e bună, deoarece îți duce în creștere economică, deoarece oamenii nu mai bagă banii, nu mai ține în dolar, ci bagă în economie, încearcă să construiască chestii cu banii respectivi, ok? Dar o economie japoneză, Nikkei, dacă o vedem aici, Nikkei, nu știu dacă asta, nu cred că era asta. Nikkei, ăsta cred că era, da. Uite aici, din 89 n-am mai făcut all-time high. Din 89 n-am mai făcut all-time high. De asta aș prefera mai repede inflație decât să ai inflație scăzută, ok? Aici, în regiunea asta. Ce se întâmplă aici, de fapt, în Japonia și ce am explicat eu? Acum, în momentul când inflația este în creștere, Banca Japoniei este forțată în mare parte să ridice la un moment dat dobânda de referință, care a fost la minus 0,1, minus 0,2, minus 0,5 de peste 10 ani. De peste 10 ani au ținut la negativ, deoarece numai așa poți să controlezi treaba pe dobândă negativă, ok? Bun, ai avut-o la negativ atâta timp, cu inflație scăzută atâta timp, da, aici acum pare că dai un semnal. Ce înseamnă asta? Înseamnă că investitorii care au investit foarte mult în obligațiunile din SUA, în momentul de față pot să se reîntorc, deoarece economia Japoniei, pentru prima dată, cred că din 20 de ani, devine sexy. Ok? Devine sexy. Și ce zic? Bă, mai bine investiți la mine în țară decât să investesc în alte țări, nu? Asta a fost de fapt problema majoră de acolo, că asta a fost impactul de fapt în zona respectivă. Aceștia nu mai pot să țină prea mult. Momentan pare că ei sunt japonezi, sunt la linie. Pare că țin momentan sub control obligațiunea de 10 ani la 0,6. Dar pentru cât timp mai putea să o țină? Deoarece infuzează bani de fiecare dată când o țin sub control, că asta fac în economie și yuanul îl țin scăzut. Dar pentru cât timp poate să-l țină scăzut, nu? Yenul. Cât timp poate să-l mai țină scăzut? Nu multă vreme. Și atunci, odată ce economia Japoniei o să crească, o să fie probleme. Asta trebuie ținută jos ca economia SUA și celelalte din Europa să performeze. Asta s-a întâmplat de 20 de ani. Bun. V-am explicat un pic de ce nu vreți dezinflație. Nici tu nu știi ce zici acolo. Dacă printează bani, nu-ți convine. Dacă e inflație sub 2%, iar nu... Ba da, eu știu exact ce zic. Cred că tu nu... Că tu n-ai înțeles, inflația este bună atâta timp cât e ținută între 2 și 3%. Istoric. Inflația este nasoală atâta timp cât urcă peste 3, 4, 5%. E nasoală în momentul ăla pentru economie și pentru orice vrei tu. E nasoală dacă pică sub 2%. Și v-am explicat cazul Japoniei. Că, bă, cred că e concret ce am zis. Adică sunt sigur că ați înțeles, nu? Majoritatea de pe ceea ce am zis. Bun. Ce este graficul acela? Este bursa din Nikkei, este bursa din Japonia. Okay? Nikkei, index.